Lume, ce mai faceți? Bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. În fine, astăzi vom juca. Bine, vorbesc atât de încet pentru că a venit o verișoară. Ok. Și nu știu, n-am mai văzut-o de mult, că locuiește în Spania și alte chestii. Ok, noi ne vom juca Minecraft. După cum vedeți, suntem nebuni și Minecraft, în fine. Și vom juca, cred că pe hard. Nu știu exact, dar în fine. Hai să începem. Spawn prost. Se face noapte. Nu pot să dau time CD. Fază nașpa. Pui mi trece aici. Treci pe aici. Am eu chef de tine. Am eu chef de tine? Zi-mă, am eu chef de tine? Fă, te bat. Am eu chef de tine? Bă, așa. Nu mai vorbesc eu cu tine. Noi suntem pe easy, după cum vedeți. Mapă destul de mică. Să crezi că dorm într-un copac. Zici că e mapă de Skywars. Și dintr-un copac din ăla mic. Ok, e destul de ciudat. A venit și Alex? Nu, Alex nu mai săptămâna viitoare. Ce că acolo ne vom duce în fine. Facem botezul pe televizor, pentru că are și Ok, man. Noi vrem puieci. Puieți, e timpul de puieți. Ei, puieți. Oh my god, am 4. Oh my god, am 5. Oh my god, am 6. It's so crazy, man. Ok. N-am făcut nimic. Serios, n-am făcut nimic. Ce crezi că am făcut? Nici nu cred că am făcut ceva. Nu mai știu. Aoleu, chemat salvarea. Nu mai știu ce fac. Ok, hai să băgăm noi sprint pe aici. Pe aici așa. Să se schimbe petele. Uite mă, eu nu trăiesc doar dintr-un copac. Dar în fine, nu e spawn fine. Zice kill. Hai să-ți dau kill-ul, hai să-ți dau kill. Să vezi că chiar dacă le ești cel mai prost sport din lume. Hai, run! Sau cău? Nu știu. Am căzut. În fine. King. Nu e fain autojump-ul. Uite-mă că am putut. Ok, man. Lasă-l încolo de el, nu? O să găsim alte mine și ne vom bucura cu altceva. Poate se va numi iarăși level 1, dar în fine. Ok. Noi trebuie să trăim cumva pe aici, așa. Așa. Holy shit.
Scooby-Doo. Nu contează, hai să omorâm și vaca asta. Vacă, vacă, treci la vacă. Vacă, să nu mai fii tu vacă. Vacă, tra-la-la-la-la. Vacă, treci aici, n-am chef de prostii, o dăm. Tra-la. Nadina a fost în jos, noi eram în jos și era toate pe două părți așa și era un fel de o scară așa. Cu Adina unde am fost? La Adina unde am fost? Noi ne învârtim în cer, dar în fine. Acolo a făcut unele... Acolo a fost, la Sergiana. Dar nu știu de ce. Nu-l băgați în înseamnă pe bunicul meu. E nervos, dar în fine. Ok, stai puțin. Work sapling, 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 work sapling. E mai bine ca Asta asta. a zis că e... Aia, da. Eu mă gândeam la Sergiana din centru civic, așa e tot Sergiana. Mine nu mai plin pe nicăieri. Aici o să-mi fac casă. Poate, nu știu. De ce îmi dai buc? Fine. Faci poze când... Auzi, vezi că e sticla în care ați adus-o în frigider, că ea e obișnuită. Ok. Așa. Așa. În camera în față. Da, camera din față. Sau... Așa. Voi două? Nu, da. Ok. Asta mică cu bunica să face... Dar tu mergi în cartier? Nu sunt de gândit. Deci pe gândit nu se Fix 3. Good man. doar de apă, nici nu de atâta nimic. Ce program fain e asta cu... și cu regimul universal, așa? Nu, de fapt sunt doi grași și au pus fiecare o sumă de bani Da. și cine trebuie să zăbească, care să vrăjească mai puțin pierde bani. Uite așa e și Trebuie să blocul. coboare. Mai că ce rapid se sparge. Ăștia sunt Încă este de sus. O sigan de aici. Oh my god, ce m-am speriat. Ăsta, Aia, ăsta. dacă ești bun. Oh my god, m-a băgat în spereți vaca aia furisită. Micu, dacă vrei, uite, papucii ăia galben, cu ea mergi afară, în galben. Uite aici, de casă. Oia, mai vezi cum faci. Sunt mai rigizi așa, știi? Uitați-te de aici, cu ea mergi. În fine. Bun. Am scăpat. Cum? Ne alunecă din picioare. Ok. No, bine lume, ăsta a fost și episodul de azi. Vă rog să lăsați un like sau un subscribe și ne vedem la următorul episod de Minecraft Survival. Eu am fost Matei și vă spun pa, pa. Gata, am încheiat episodul vorbit.